Salut! Acesta este un demo pentru Apollo.io. Apollo este o soluție foarte interesantă, mai ales pentru companii mici și mijlocii. Când ești un antreprenor solo, cum adesea sunt eu, sau când ai o companie foarte mică, nu îți poți permite să ai un departament de marketing, unul de vânzări, oameni care să proceseze informații și care să execute procese de marketing, de vânzări în paralel. Trebuie le faci tu și trebuie să automatizezi tot ce se poate automatiza. E bine, folosesc mai multe tool-uri, dar în momentul ăsta Apollo este preferatul meu pentru că îți permite să combini marketing, vânzări într-un singur tool. Cel mai bine este să vă arăt, pentru că așa veți înțelege mai bine despre ce e vorba și de ce îmi place atât de mult. El arată cam așa, da? Deci Apollo, site-ul Apollo, apollo.io, găsiți și în descriere linkul. Vă veți întreba, ok, ce este? Este o platformă de email marketing, de lead generation, cu elemente de CRM, care vă permite să faceți munca pe care o face un departament sau două departamente în locul soluției. Cam cât costă? Se poate plăti anual sau lunar. Eu plătesc lunar. Puteți începe free, ca să vedeți cum este. Am lucrat și cu Basic, dar în momentul prefer varianta profesională la $100 pe lună, pentru că o să vedeți ce elemente utile găsesc eu acolo ca să plătesc 100 în loc de 49. Când încep lucru, încep din meniul Home, unde am un dashboard cu activitățile mele. Aici sunt contacte care au deschis e-mail-urile trimise de mine în ultima oră. Pot să modific, da? Aici am daily tasks, task-uri pe care trebuie să le fac astăzi. Am e-mail-urile din ultima săptămână. Aveți am primit 667 de e-mail-uri. Au fost deschise 145, ceea ce arată la 27%. Nu e rău. 0 la 4% reply, iarăși o chestie destul de tipică. Iar scheduling-ul, ce activități, ce e-mail-uri sunt programate, le vedeți aici. Dacă mă duc pe el, o să văd 417, 56, 45, 2, dar în funcție de cum le-am programat. Asta este cockpit, acesta este onboarding. Onboarding-ul ce face? Te învață să utilizezi soluția, pentru că nu e o soluție chiar simplă, ai ceva de învățat la început. Practic se compune dintr-un prospector LinkedIn, prin baza de date Apollo cu adrese de firmă verificate din toată lumea și automatizare. Să zicem că vreau să încep o căutare, vreau să caut potențial clienți. Încep de aici, din search, în baza de date a Apollo. Am posibilitatea să lucrez cu liste prestabilite. Eu am niște liste cu care am început, cu care lucrez, dar nu pe asta vreau să vi le arăt. Deci pot să încep de la o listă prestabilită sau pot să încep prin a configura o persoană. Persoana este nu persoana de marketing. În cazul meu, vedeți că în această listă am oameni în C-suite, în departament, deci CEO, CIO, CFO și așa mai departe. Management level, owner, founder, C-suite, partner, VP. Pot să numesc și companii dacă am o listă pe care o am în vedere, nu e cazul la mine aici. Location, pot să spun aici că fac o căutare din Denver. Număr de angajați, am un filtru. Câți angajați să aibă compania. Industries and keywords. Iarăși mi-am ales un număr dintr-o listă mare de industrii. Am posibilitatea să exclud, deci pot să spun companii care nu sunt din sau sunt cunoscute ca fiind din, așa mai departe. Company keywords. De exemplu, companii care au ca și keyword cloud sau software development sau diverse, ca să limitez numărul. Pe măsură ce adaug criterii, aici se schimbă numărul și totdeauna am un control, văd unde vreau să mă opresc cu căutarea. De ce aș vrea să mă opresc într-un anume punct cu căutarea? Pentru că eu am un abonament de 100 de dolari care îmi permite să descarc 1200 de adrese pe lună.
vreau mai mult, trebuie să plătesc mai mult. Deci mă interesează când fac o listă să mă opresc înainte să depășesc creditele pe care le am sau mă interesează să nu mă opresc atunci când lista e nerelevantă, adică am în listă 100 de oameni. Pentru că ați văzut că discutăm de rate de răspuns la email marketing de 0,4% și atunci la 100 ar fi, nu răspunde nimeni. Poate. Un alt element foarte, foarte interesant și tipic pentru Apollo, e o noutate, este buying intent. Eu am făcut parteneriat cu o altă companie și stabilesc această intenție de cumpărare. Cum? Ei urmăresc firmele din piață și acestea au anumite semnale de cumpărare. De exemplu, cineva care deschide joburi de programator are semnal de cumpărare de programator. Cineva care, de exemplu, răspunde la un site pe care îl monitorizează ei, spunând că caută o anumită soluție, e un semnal de cumpărare. Cineva care se duce pe un site de comparație, cum este G2, de exemplu, și face comparație între soluții de e-commerce, de exemplu, acesta emite un semnal de cumpărare de e-commerce. Deci sunt o serie de activități pe care ei le monitorizează și se traduc în aceste semnale de cumpărare. Acum, abonamentul meu îmi dă voie să stabilesc 6 semnale de cumpărare în același timp și să caut după aceste semnale de cumpărare. Bun, o să vedem cum arată astfel de semnale de cumpărare. Ceea ce înseamnă că am mai multe șanse dacă le scriu acestor companii să le vând, pentru că ei chiar caută ceea ce am eu de vânzare. La fiecare 24 de ore pot să schimb cele 6 topics și să îmi aleg altele. Și voi face căutare, voi face liste pe alte topicuri de căutare. Vedeți că sunt destul de multe. Am de unde să aleg. Atenție însă, semnale de cumpărare sunt în general urmărite la companii mai mari. Dacă vă așteptați să vedeți semnale de cumpărare la companii mici, nu prea o să se întâmple așa ceva. După statusul e-mailului, dacă e verificat sau e doar ghicit de după regula companiei, iarăși foarte interesant pentru noi în zona de IT și tehnologii. Dacă o anumită companie are o anumită tehnologie, de exemplu, nu are WordPress, atunci înseamnă că probabil pot să le ofer servicii de WordPress. Dacă are, nu știu, Google Apps, pot să le ofer servicii de Google Apps și așa mai departe. Da? Și atunci, iarăși, e important să știu ce companii, ce tehnologii folosesc. Pot să fac căutare după tehnologie. De asemenea, după revenue, deci pot să stabilesc limite minime, maxime de venit. Funding, iarăși foarte important, nu? Companiile care obțin finanțare au bani să facă achiziții și adesea chiar fac încep proiecte noi, fac angajări și atunci am posibilitatea să le vând. Pe măsură ce îmi selectez, iată, am pus seed, mi-au apărut 13 companii care sunt în etapa aceasta seed. Mai aleg, se schimbă iarăși numărul companiilor în funcție de etapa în care sunt. Job postings, da? Deci sunt companii care angajează și introduc, adică, de exemplu, cineva care angajează inginer de manufacturing înseamnă că face manufacturing. Cineva care angajează mulți ingineri de manufacturing poate tocmai a făcut o investiție în manufacturing. Cineva care angajează programator Java ar putea fi interesat și de a angaja în regim de outsourcing sau în a subcontracta componente din program. Și pot să spun angajează și dacă există o preferință pentru locația de angajare. Iar aici este secvența pe care vreau să o includ. O să vedem imediat ce înseamnă secvențe, nu vorbim acum. În esență, cam așa arată o listă pe care pot să o salvez sub forma unei liste, ca să o regăsesc mai târziu. Da, să zicem că eu toți oamenii ăștia pot 1000 odată, dar după aia pot să mă duc și să iau mai mulți, dacă îmi doresc asta, și pot să-i introduc în o listă, ca să-i pot regăsi mai târziu.
Cum arată o înregistrare? O înregistrare pe care o obțin e cam așa, deci domnul Rob Taylor este CEO la Recon, mă duc, pot să verific firma, am adrese de e-mail, am telefon, pot să cer un mobil, asta mă costă un credit. Am un număr de credite în fiecare lună, dacă mă cer 200. Nu cer decât la cei care au deschis e-mail-ul de mai multe ori sau care și-au exprimat într-un fel de interes pentru o întâlnire sau intenție de cumpărare. Ceva informații despre companie. Uneori am și despre tehnologii, dacă există informații despre runde de finanțare, slujbe și așa mai departe. Dacă mă duc pe companie, și foarte important, am de asemenea, de obicei am și contactul de LinkedIn și al omului și al companiei. Uitați, dacă dau click aici, o duce în LinkedIn. LinkedIn-ul, pagina companiei. Dacă dau pe persoană, mă duce la persoană. Deci am o grămadă de informații aici și am și informații legate de activități. Ce activități au fost făcute în ultima vreme pe acest contact. Am posibilitatea să dau follow-uri, acțiuni, task-uri pe contact sau pe account. Și cam asta pot să fac cu search. Deci secvența următoarea. Fac o listă de companii sau de oameni în funcție de tipul de campanii pe care vreau să-l fac. Îl salvez în list, fie că sunt oameni, fie că sunt companii și le regăsesc aici. Vedeți, am mai multe liste salvate. El arată cam așa. Vă spuneam că în dreptul companiilor pot să apară informații legate de buying intent. Iată, aici avem o companie cu buying intent. Trec cu mouse-ul pe deasupra și îmi spune că există un medium buying intent. Este vorba de Android developers. Deci oamenii caută Android developers. Și acum intru în Engage. Ce fac ca să intru și să contactez acești oameni? Fac niște secvențe de automatizare. Pot să fac o nouă secvență, iată cum se face, pre-build, pot să creez una nouă de la zero sau să clonez o secvență existentă. Am să vă arăt una care este deja făcută. Să vedeți cam cum arată. Iată, deci avem secvența, avem o primă acțiune, View Profile, deci văd un profil de LinkedIn, le vizitez profilele de LinkedIn, după care încep să trimit e-mail-uri. Aici îmi scriu e-mail-ul, nu e ca la MailChimp, adică pot să folosesc câmpuri, să personalizez, pot să testez, e foarte ușor de lucrat, e foarte ușor de testat, nu faci prostii. Am un termen de livrare pe care îl stabilesc aici. Deci prima acțiune LinkedIn, după aceea după o zi le trimit e-mail-ul, după încă o zi le mai trimit un e-mail, după încă o zi le mai trimit un e-mail, le trimit un al patrulea e-mail și apoi închei cu o solicitare de conectare. La fiecare dintre ele am posibilitatea să văd ce s-a livrat și care au fost rezultatele. Pentru că noi ne uităm acum la o campanie în derulare. Campania e activă, am și aici rezultate totale, nu pe faze. Pot să o pornesc sau să o opresc, pot să adaug contacte noi. Dacă vreau să văd care sunt contactele din această campanie, le găsesc aici. Dacă mai urmează să fie trimise e-mail-uri, le văd aici. Deci sunt e-mail-uri programate. Vedeți, în decembrie urmează să trimit aceste e-mail-uri. Dacă sunt task-uri pe care trebuie să le fac, le am aici. Da? Task-urile sunt că trebuie să-i sun pe oamenii ăștia pentru că au deschis e-mail-ul de cel puțin 3 ori. Ceea ce îmi ține un semnal de cumpărare. Cineva care se uită la e-mail și îl deschide de nou, înseamnă că a văzut acolo ceva care l-a interesat. Aici un activity log, setări pentru campanii, ore de transmitere, lucruri de care vă așteptați. Și rapoartele campaniei cu câte s-au trimis, câte au fost deschise, câte au primit răspunsuri, câți au fost interesați, și conversion ratio.
Asta este Engage. La Engage mai am calls, am posibilitatea să sun, dar aici e pentru cei care sunt în geografia potrivită. Nu e o problemă că eu îmi scrun și îmi notez ce am vorbit. Aici Meetings Beta este foarte interesant. Meetings Beta e un fel de calendar, îmi permite să le propun întâlniri pe care să și le pună singur în calendarul meu, exact ca în calendar, numai că se întâmplă chestia asta chiar în aplicație. Atunci e ușor să fie inclusă în rapoarte și ușor pentru mine să gestionez. Am Analytics, pot să fac dashboard-uri, pot să fac rapoarte cu întrebări interesante, de genul dacă suntem o organizație cu mai mulți, cine trimite cele mai bune e-mail-uri, care template-uri a dat cele mai bune rezultate și așa mai departe. Aici e zona de settings. Deci, în mare, ăsta este Apollo. Așa se folosește. Practic, muncești câteva zile pe lună ca să-ți programezi campaniile, după care mai dedici ceva timp în fiecare săptămână să execuți task-urile din campanie, mai dedici câteva ore în fiecare săptămână ca să verifici rapoartele, să vezi ce merge mai bine și să iei decizii de modificare. Dar, în esență, e un tool de automatizare cu care faci treaba pe care ar face, nu știu, 2-3 angajați. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați și în viitor o să vă arăt și alte tool-uri minune pe care le testez eu. La revedere!